Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi vin la voi cu o rețetă de cozonac babka. O rețetă de cozonac simplă, însă tare îndrăgită și de efect aș putea adăuga. Eu de această dată am folosit o tavă rotundă și am dat forma unui trandafir, pentru a fi și mai special, să spun așa. Dacă doriți să vedeți toate ingredientele și modul de preparare, vă invit să urmăriți până la capăt videoul pentru a nu pierde niciun detaliu. Am început prin a adăuga 7 grame de drojdie într-un bol încăpător împreună cu o lingură de zahăr și 200 de ml de lapte și l-am lăsat 5 minute la dăspit. Mai apoi am adăugat 100 de grame de zahăr împreună cu 4 ouă, coaja rasă de la o lămâie, de 100 de grame de unt topit și 800-900 de grame de făină împreună cu un praf de sare. Mai apoi am început să amestec compoziția până când am obținut un aluat. Mai apoi am transferat aluatul pe blatul de lucru și l-am frământat pentru aproximativ 5 minute până când a devenit un aluat neted. Mai apoi am avut și puțin ajutor din partea celui mic. Am adăugat aluatul într-un bol uns cu ulei și l-am lăsat la dospit pentru aproximativ o oră. Mai apoi am pregătit umplutura. Am adăugat într-un bol 100 de grame de zahăr brun, 60 de grame de cacao, un strop de vanilie și 200 de grame de unt topit. Și am amestecat bine până când s-a omogenizat toată compoziția. Mai apoi am dat compoziția de cacao la frigider, însă m-am asigurat să o scot cu aproximativ 10 minute înainte de a avea nevoie de ea. Când aluatul s-a dublat în volum, l-am pus pe blatul tapetat cu făină, netezind ușor aluatul și împărțindu-l în două bile, prima bilă fiind ușor mai mare decât cea de-a doua. Iar mai apoi am rulat bila mai mare de aluat într-un dreptunghi de aproximativ 1,5 cm grosime. Apoi am adăugat jumătate din compoziția de unt și cacao, pe care am netezit-o pe toată suprafața aluatului și am început să rulez strâns aluatul pe lungime, asigurându-mă că sigilez bine marginile. Iar mai apoi am tăiat aluatul în două pe lung, păstrând un capăt netăiat, iar mai apoi am început să împletesc aluatul în două cu grijă. Iar apoi l-am adăugat într-o tavă rotundă pe margine. Și am continuat la fel și cu cea de-a doua bilă, ușor mai micuță, de această dată obținând un dreptunghi ușor mai mic ca și cel anterior. Însă am procedat la fel, am adăugat umplutura și am rulat aluatul strâns pe lungime, sigilând marginile, iar mai apoi am tăiat aluatul pe lung și l-am împletit ușor. L-am rulat colac și l-am adăugat în centrul tăvii. Iar mai apoi am dat tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 45-50 de minute, până când s-a copt și s-a rumenit frumos. Acesta este un cozonac simplu de făcut după părerea mea, însă este tare de efect. Eu sper că v-a plăcut rețeta mea și dacă doriți să vedeți mai multe rețete de ale mele, nu ezitați să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați de fiecare dată că postez o rețetă nouă.